Salut! Dacă vă uitați la filmul ăsta, înseamnă că sunteți cel puțin interesat de programul de stagii internaționale. Poate că sunteți la o prezentare, poate că sunteți acasă, îl vedeți pe net. Ideea principală e că vă interesează și vreți să știți mai multe despre. Ce pot să vă zic eu e că funcționează. Adică sunt exemplu viu și nu sunt singurul, sunt o grămadă de alții care au plecat și care urmează să plece și care, cine știe, peste 2, 3, 4, 10, 15 ani o să plece în continuare. Cum a funcționat tot procesul și ce fac eu acum? Acum undeva la 3 luni am aplicat pe o poziție, pe un stagiu pe care l-am găsit prin platforma ISEC în Grecia, în Atena, și a durat procesul de selecție undeva la o lună jumătate, 2 luni, timp în care am trecut prin 5 interviuri, toate pe internet, toate, 2 dintre ele tehnice, 3 dintre ele pentru cunoaștere, proces tipic resurse umane. Deci să nu vă faceți nicio grijă în privința faptului că este o țapă sau că este o păcăleală. Departe de asta, adică la ora actuală lucrez de o lună jumătate într-o multinațională, lucrez și fac ceva ce îmi place, suport tehnic pentru Microsoft, și lucrez pe un contract de 6 luni care dă toate semnele de prelungire. De ce am aplicat? Pentru că știam că e un program serios. Fiind membru ISEC, am interacționat cu oameni care au plecat, am ajutat oameni să plece și, spre deosebire de voi, aveam multe informații despre stagii. Deci, vă încurajez să vă documentați, să vedeți că este un lucru serios, să vedeți câți oameni pleacă, când pleacă, că pleacă unul la câteva ore, se suie în avion, și să-i dați înainte, să nu vă așteptați să plecați mâine sau săptămâna viitoare, să vă așteptați și să vă înarmați cu răbdare, dar atâta timp cât vă implicați activ o să găsiți ceva. Și eu vă doresc să găsiți cât mai repede, să găsiți undeva unde să vă placă. Grecia e minunată până acum. Lucrez într-o companie înconjurat de peste 30 de naționalități și în fiecare zi aflu lucruri noi. Deci nu vă imaginați cum e să stai în mijlocul unui birou și să auzi vorbindu-se atâtea limbi străine, parcă e pe o navă extraterestră. Cam atât despre mine, cam atât despre programul ăsta de stagii. Vă încurajez să treceți prin ce am trecut și eu și să ajungeți să faceți, nu neapărat ce fac eu, suport tehnic. Nu, puteți să faceți ce vreți voi. Sunt atâtea tipuri de stagii. Puneți întrebările cui trebuie să le puneți, întrebați oamenii care v-au arătat filmulețul ăsta, trăgeți-i de mânecuță, cereți-le mail-uri, mesaje, numere de contact și așa mai departe. Numai bine, multă baftă și să ne auzim. Cum? Cu bine! Ciao!